din ăla. Cine la nașul din ăla? Păi da, cum? Păi da, avem doi, da? Hai că întorci-te la sală, nașul, te rog frumos. Să vedem cum stai cu camalul. De aici se dă ora exactă, de la nașul mic. Așa, așa. Pregătează-te un pic. Hai, nu? Hai, că avea tată, uite, e și la comoasă. Corect. Părând, hai, părând. Să nu... E bine. Să știți că merită 400 de ani. Ne-am ajuns. Ce echipat mirile, vă rugăm frumos, așa v-ați luat angajamentul că îl aranjați cât de cât. Și plata. Pline. Dacă să pun cineva să vină și cu un pic de cârpă să nu lunecăm aici, să șteagă un pic. Oi, băiatul, ce bine stă la îmbrăcat la 3, uite. Întoarceți-vă către public, vă rog, nu cu spatele așa, nu, e sfidați cu posterioare. Frumos. Să nu mai, cred că nu mai faceți voi de grabă. Dacă vă dădeam și o banană să mușcați un pic, era ok. Am început cu berea. E bine, da, sigur. Tamponat-l puțin, băiatul începe să prindă culoare la față, își revine și aleargă către mireasă. Uite, aleargă către mireasă, acceptă până la urmă. Și un pupic în fața publicului și aplauze dumneavoastră. Nu, pupa. Ce băiatul, ce cuvinte stă? Bun, băiatul. Dacă o viață va fi așa supus, s-a bucurat mireasa. Ai un pupic dulce. Haideți, vă rog, cu mopul. No, mulțumim și un pic de muzică, bineînțeles, și înconjurat de prieteni. Vedeți să ne arate prima dată da cu balonul. Înconjurați-vă, prietenii adevărați, dar nevoie să cunoaște. Haide, dansează pe masă. Aia din care îl dăm voi. Nu spune că e mai de țară piață. Toate lume să nu țină la tine, nu te mai rușina. Haide, fi cu pe masă. Haide, dansează pe masă. Este asegurită, lucează inedită. Hai, vino iubita mea. Haide, fi cu pe masă. Haide, dansează pe masă.
te mai rușina. Haide, haide, hai, fi cu dublele pe masă. Haide, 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 dansează pe masă. Ești neațăruită, încearcă-i